Dacă nu s-au jucat la grea. După meci mă duc și arăt pe cameră să vadă, că nu-i bun arbitru. La meu, desigur. Dau cu două plama, da. Deși brea nu bate, a țucșet. Da pșicați pe și. Clar. Pur și simplu nu vierul. De unde ai venit? Da pșine ai acolo. Clar. Și tu și faci în viață? Da. Unde? Pe primul curs. Unde? Și specialitate? Да și să-i suni acum. Da, nu pierd. Așa nici nu mă dă de dormit. Încerca să-și să rezolvă. Eu zilele astea... A? Uite la Peter dacă am mers. Tata. Ce-ai făcut pe acolo? A? Ce-ai făcut? El avea treburi. El mă duce pe niște loc. Stai bine. Foarte bine. Da. Pe internet cioca? Da, ei iau site-ul lor și îi pun pe urmă. Uite mă. Повтор. Faci повтор pe da? Cine se filmează acum la acolo? Vând jos mai bun? Nu e jucător. Vând ține cu bine și ei. Vezi bate cum fac. Dacă nu hai el aici. Da, și normal. Haide, Sasha, deschise! Da. Frumos joacă, da. Urmează, что давай. Ешь, Килл, ешь, ешь, ешь. Дай мяч, дай, Аша. Весел. Mă doare capul. Eu vreo 4 luni tot așa n-am băut și am venit încoace, apoi ei m-au pus subiect. Dar pe urmă m-a durat tot capul. Așa că bine, multe răbire, mă întâlnit în gop mașină, pe drum. Și mă văznat în două bani, și mai două. La tot mă zacă, dacă mă zacă. Dar cum te numești? Олег. Că eu... O, fratele meu tot Oleg. Alt frate. Vânt.
Паше спочатку. Що ж треба? Центрів. Смотреть? Ти не спиш? А зіну кажеш, що Сам спиш? зараз не номер, аж не спиш? Да. Десь не тнуєш? Не тнуєш? Що там, 3 секунди, гадгадаш, як додати на... Бля, понимали, были, он не мог. Да що лише діпарк? Я одразу на болт. Через звук, це факт, машина голови. А занять не спеціально ще раз. Тако. Тако. Не свят в порядку. Ну і він ж проблем. Не серйозно? Я серйозно. Eu nu trebuie să mă duc, că eu nu înțeleg nicio frig dacă nu văd. Sama la apără. Cu atenție, atenție. А вы где зону не имеешь? Миньте сам ценик мой. Ну, ау, стой, куда гесты на болту. Мужикам на интил паргал. Был ты, ну, ты ж. Уж мама пушечка добавишь. Нам с довольно мы на чёрок нельзя. Нам довольно нам с чёрок нельзя. Да. Вон, есть! Вини! Давай, Мишка, давай! Миша, где ты? Раз! Это ты в холодильник. Сюда! Доти! Доти, блядь! Ну, мерзей, сингур держать. Ищи сотор музыки. Да, пусть дай пас. Ну, ще ж один сингур. Кіл, бак, нинь, сам. Сама карту дай. Я затрак лопат. Браво, Миша! Вот гол дав. Спати повторенько. кто? В центру, Миша! Просто сеть! Пас, Миш, пас!
Sau sus ai în urmă, Igor, în urmă ta. Igor, în urmă ta, oi. Atât de bine. Du-te, atent. Опять лежит, поезд опять. În prins aici, eu am atât aici, în terminat școala nouă. Știi? La Bălțcu acolo de-am avem Iasnă, nici așa. Și asta și am atât acolo, dar eram deprins aici, că aici avem motocicl, mașini, mașina de-am început în bloc mașină, știi? Așa de veselă deodată. Nu trebuie din reș. Am și se enervează, așa nu-mi place când se enervează. Cine? Eu, comanda? Da. Mai ales fratnic. Până la cior! Mier! Du-te, țângoi, fugi înainte și... Давай, stai! Da, cum? Dai pas? Înapoi, Igor. Nu am citit. Mă enervez eu, blin. Hai, mi-dați un gol și 2-2. Așa și mi-a Întreabă și... Nu mă zic, eu două luni am fost acasă. Și nu ți-ai găsit nici una prin Peter. Chiar când găsideam un nume are, cred că nici un rost. De ce? Chiar, înțelegi? Chiar De ce te zici așa? Da, mam. Încă stau. Sunt deala, nu până deala fotbal. Nu uite așa fotbal. A? La fotbal am... La fotbal în deal, mamă. Joacă nu știu ce nu știu. Dar unde mi-ai trimis mie? La sapat în fundul grădinii. Să mă duc măi la ora 2, vine mult pe mine așa să mă duc măi. Nu vrei, nu? Dar erai acasă, că am fost eu, nu mai știam nimic, cum să mă duc înapoi. Trebuie să mă duc până în alții. Și mă întreabă, trebuie să vă doi oameni, cine mi-e spișe. Să-l trimă cea care vrea la mine acasă, pentru că nu sunt acolo. De ce să strângă? Așa ai și pus să spui, deși n-are rost și De acolo. ce? Nu le găsit în tine. Ei, da, cred. Serios? Mhm. Nu mă crezi? Nici într-o jumătate de oră nu poți să te îndrăgostești. De cum? Dragoste la prima vedere. Ei, da, nu cred eu, nu Dacă știu ce nu dragoste la prima prostii. vedere, nu mai e simplu două persoane. Ei, da, cum? Sau cum nu așa? Când vezi o băiată dacă îți place. E cred că tu să întâi dragoste la prima vedere. Asta nu-i dragoste, asta e prostă o Cum simpatie. e simpatie? Cum îi dai la prima vedere? Nu e dragoste la prima vedere. Ei, cred că. Nu mă crezi. Nu cred eu în așa. Ce să fac? Nu trecut, ia uite, ceva, și ridic cior la cap, nu?